bă, mâncarea bună. Lasagna Ioanei, sincer, mă nu știu dacă nu era carne de om acolo, da. Iar toate luminile erau stinse, nu erau lumini până la baie, m-am dus efectiv cu flash-ul. A fost foarte, foarte weird. Să vă zic că după aia am mersionat la baie și au găsit altă baie, mă. Cu aceleași instrucțiuni, dar altă baie. Era labirint, bă, deci ceva, n-ați văzut ceva în viața voastră, vă jur. Ca in the backrooms m-am simțit. Și mă rog, m-am dus acolo la baie, eu deja m-am simțit ca în FBI, vă jur. Deci m-am simțit ca în FBI, am început pe acolo să mă uit, am uitat acolo, am găsit la un moment dat numele firmei pe acolo, am început să-i caut pe net să văd, arăta că sunt inactiv și au datorii de nu știu câte sute de mii de lei. Ce că erau puse public acolo, mă, adică, știi, numele firmei zic. Părea că a fost o pensiune cândva, care nu a mers foarte bine și a devenit restaurant și spălare de bani, nu știu, zic. Posibil, orice posibil. Doar voi puteți găsi așa comoară, să mor dacă nu. Și noi eram fericiți că mâncăm mâncare italienească de la italieni în Bușteni. Noi încă mai râdem legat de asta. Fratele meu încă mai râde de mine, bă, Robi, dacă nu mai duci la un restaurant în Bușteni? Și zic, da, și mă, că de ore să știu eu că e criminal. Nu, că nu-i, probabil, sper. Am ieșit și de la baie, ne-am întors la masă, am terminat de mâncat și am ținut nota de plată. O venit cu nota de plată și zic, putem plăti cu cardul? Zis, nu prea e semnal. O mai încercat cineva să-mi plătească cu cardul astăzi și nu prea e semnal. Am prins ideea. Am zis, bine, niciun fel de problemă, plăti în cash. Nu-i panică. Băi, un pic de panică, dar plăti în cash. Nu-i stres. Așa am plătit și am fugit la cazare. Ce să faci? Asta a fost experiența noastră cu un restaurant italienesc din Bușteni. Nu știu dacă mai există acum sau nu. A fost sinistru, dar bă, mâncarea bună. Lasagna Ioanei, sincer, mă nu știu dacă nu era carne de om acolo, da. Orice e posibil. Nu ne-am gândit la asta, dar nu, probabil că nu, a fost bună mâncarea. Da, experiența, cred că erau mai mult pe delivery și nu se așteptau să vină vizitatori pe la ei. Că lumea zicea, mâncarea foarte bună, excepțională, nu știu ce. Deci am, bă, înseamnă că așa o fi, hai să mergem. Camera aia în care am mâncat era jumate din camera asta, în care stau eu acum, formată din 3 mese și un televizor, care nu era băgat în priză, apropo. Nu-l băgat ei atunci. Atât. Da, scaunele erau pătate cu tot felul de, nu știu cu ce erau pătate. Și erau baloane cu la mulți ani pe perete. Au zis că era ziua unui copil, că a fost ziua unui copil în weekend. Sper. Dar da, grijă cu restaurantele astea, shady că nu se știe.